Astăzi este ultima zi de vară. Ultimul clopoțel, am așteptat acest timp foarte mult. Era o zi minunată, era ultima zi de școală. Eu aveam așteptarea, sună și clopoțelul. Și ce să fac? Sună clopoțelul. Toată lumea se bucura pentru că s-a terminat. Profesoara era tristă. Yay! S-a terminat! Haide să dansăm, să dansăm, să dansăm, să dansăm, să dansăm. Ha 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 ha. Nesimțitule ce ești! Ți-am tras o palmă. Nesimțit! În sfârșit, astăzi aveam treabă să-mi fac bagajele, poate voi merge și eu în vacanță. O vacanță foarte așteptată. Ce-am să-i făcut bagajele, Dorel? Da, prietene. Ok, dar stai în continuu și te joci Brawl Stars. Numai Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Haideți, ne pregătim să plecăm. Ia veni să vedeți ce scrie la știri. Bună ziua tuturor, eu sunt Andreea Esca și astăzi vă anunț ceva important. Adio vacanță pentru copii. Adio vacanță. Sper să aveți o vacanță plăcută acasă, la bunici. Ce? Deci, vă rog frumos să stați în casă, nu mai mergem la vacanță, nu piscină. Nu, ce? Cum adică? Da, ei, fără vacanță. Gata, v-am adus la bunici, aici meritați. La bunici, bunica asta, ai grijă de ei, știi tu mai bine. Da, bunică, să aveți grijă de copii. Da, mamă, o să am eu grijă de ei, da. Pa, părinți, pa. De ce n-am mers în vacanță? Nu pot să cred. Pa. Și venise noaptea. Ce păcat că nu mergem în vacanță. Ce tare mă joc eu Brawl Stars aici, la bunica. Mai lasă, frate, Brawl Stars-ul ăla. Tu nu vezi că nu mai mergem în vacanță? Și ce dacă? Aia e. Suntem supărați. Da, suntem rău de tot. Deci, nu știu ce vă face. Nu știu nici eu ce vă face. Dar poate te aude bunica că te joci Brawl Stars. Dă-și tu volumul ăla mai încet. Da. Haide, te rog eu. Te rog eu frumos. Mie îmi place să mă joc și așa Brawl Stars. Cred că bunica nu o să doarmă și o să... Nesimțiți ăștia. Ce tare mă joc eu Brawl Stars aici. Haideți! Bă, dar playerii ăștia mă enervează. Gata cu Brawl Stars-ul. Încetează, frate, odată cu Brawl Stars-ul, că vine bunica. Nesimțiților, voi vă jucați la ora asta Brawl Stars. Chiar așa? Bunica? Ce cauți tu aici? Lasă-mă, frate, să mă joc Brawl Stars. La nesimțitule ce ești! Cum îți permiți tu așa ceva? Gata, nu mai mă joc niciun Brawl Stars. Scuze, bunica. Ce scuze? Ești un nesimțit. Ești un nesimțit, atâta știu. Ești doar un nesimțit. Ești un nesimțit de primă clasă. Cum adică? Să te joci tu Brawl Stars, să-mi zici și mie să te las să te joci Brawl Stars? Ai venit aici la mine? Dacă te mai prinde, îți rup degetele. Ce mi-e somn. Pa, bunică. Scularea. Tu. Ce se aude așa ceva? Ce se aude? Nu pot să cred. A început bunica să bată tobe. Ce are? E muziciană. Ce-a pățit? Haide, scularea. Ce naiba faceți aici? Bunică, lasă-ne să dormim. Uitați aici o fată care s-a sculat.